Bună ziua și bine ați venit la un nou clip astrologic. Continuăm seria tranzitelor pe care le experimentează Statele Unite ale Americii în acest moment, datorită votului pe care dumneavoastră l-ați exercitat pe grupul Muroevu și vă mulțumesc, cu îndemnul să o faceți în continuare. Aceasta este astrograma Statelor Unite ale Americii generată de semnarea Declarației de Independență de la 4 iulie 1776 la ora 17:10 în Philadelphia, celebra astrogramă Sibley Chart, cum este supranumită. Voi analiza tranzitul pe care îl face planeta Neptun în opoziție cu planeta Neptun din harta natală astrologică a Statelor Unite. Ca să vă faceți o idee despre ce presupune în prima fază poziționarea planetei Neptun în casa nouă a spiritualității, a educației, în viața unui individ, acest aspect aduce un soi de credință mai presus de orice, putând merge până la habotnicie. O persoană care are nevoie ca de viață de o credință, un ideal dus cumva în extrem, în sensul că raportările și toată viața sa stau sub această aură, denaturând de foarte multe ori realitatea. Problema cu această poziționare în astrograma Statelor Unite ale Americii este că are și o conjuncție la doar 3 grade cu Lilith, dar despre asta voi vorbi în alt videoclip. Așa că această poziționare a lui Neptun în casa nouă descrie foarte bine societatea americană pe ansamblu, all for show, după cum declarau foarte mulți care au vizitat-o. Problema este momentul în care populația nu mai rezonează cu această realitate, când are nevoie de un soi de distragere a atenției nou, doar ca să aibă o realitate alternativă, ca niște ochelari de cal 3D dacă vreți, să poate să funcționeze între niște parametri fără să o ia razna, spre exemplu. De aceea, deconectarea de realitate sub mai multe forme, consumul de droguri și alte substanțe halucinogene și alcool, deconectarea prin internet, social media și alte forme pot escalada dramatic. Orice formă de escapadă din realitate va prevala în această societate și tot ce creează confuzie în legătură cu spiritualitatea sa, așa că în momentul când această planetă în tranzit va face cel mai dur aspect dintre toate opoziția, adică unghi de 180 de grade, cu Neptun din casa noua natală, poate crea un soi de exacerbare a confuziei, o stare extremă în care populația nu mai are repere reale și tinde să se cufunde iarăși, poate în cea mai dură formă de escapism din realitate, iar acest lucru va culmina în momentul când opoziția va fi la unghi perfect, acum este la mai puțin de 2 grade, dar în data de 1 martie 2022, ora locală 4:34 a Washingtonului, va fi în grad perfect. Dacă, ipotetic, va exista un moment ce va genera confuzie extremă, ori populația va considera că gesturile leadership-ului, ori ale media, sunt de natură să denatureze realitatea, ori va considera că sunt mințiți, societatea se va cufunda într-o psihoză extremă și va fi un zbucium în consecință. Ultima oară când Neptun în tranzit a făcut un aspect cu Neptun din harta natală a Statelor Unite, însă la unghi de 60 de grade, adică sextil, în martie 1966, în perioada războiului din Vietnam, când aspectul a fost mai îndulcit, fiind la un unghi mai puțin grav, să zicem, însă chiar și atunci au existat proteste antirăzboi. Iar ultima oară când a avut un aspect cât de cât apropiat cu cel de acum, quadratura, adică unghi de 90 de grade, a fost, doamnelor și domnilor, în data de 23 februarie 1980, când la 2 luni după ce armata Uniunii Sovietice invada Afganistanul, apăreau proteste masive în capitala afgană Kabul, Tree Hut Uprising, dar și altele. Ce au în comun toate aceste evenimente ce țin de natura lui Neptun este percepția pe care un eveniment trebuie să o genereze, întrucât fiecare știre, cu atât mai mult cel ce implică pierdere de vieți umane, că sunt lor de ostatici, respectiv încălcări ale drepturilor omului sau războaie, trebuie trecute de leadership prin filtrul media, să li se schimbe unghiul astfel încât masele să reacționeze într-un fel anume predictibil, să îi se diminueze efectele sau să îi se dea o anumită tentă pentru a influența, manipula la nevoie, când sunt ascuns o serie de detalii ce pur și simplu nu pot fi redate în media. Se poate decide, spre exemplu, dacă lucrurile escaladează din nou în zona Donbass, Lugansk, ca SUA să fie pusă la zi de populație, fie că nu intervine furnizând doar arme Ucrainei, fie dacă vor trimite trupe acolo, va apărea iarăși tema războiului perpetu, care nu e al nostru, cum s-a întâmplat și în trecut, generând adevărate drame la nivel colectiv, generând haos pe străzi și implicit proteste masive. Deși natura lui Neptun nu ține neapărat de proteste, dar problemele psihologice și tulburările pe care le implică sunt deosebit de grave. De asemenea, deconectarea de realitate, abandonul cotidianului prezentat de media și cufundarea într-un nou drog, după cum știm, pe măsură ce acest tranzit s-a apropiat, țara s-a cufundat de la an la an într-o criză a drogurilor, în special în ultimii 2 ani, când a culminat o criză a opioidelor în comunitățile importante atât din zonele fost-industriale cât și în alte zone, unde până acum nu exista problema asta. În data de 5 aprilie 2020, Neptun în tranzit făcea opoziție cu Neptun în harta natală, apropiindu-se la mai puțin de 3 grade, când aceste lucruri
lucrurile au început să se simtă tot mai acut. Cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați like și share și dacă doriți să fiți la curent cu viitoarele clipuri astrologice, dați subscribe. Dacă doriți să participați activ la sondajele care stabilesc ce videoclipuri vor fi realizate, accesați grupul Morevo, link în descriere, iar dacă aveți nevoie de o astrogramă, poate pentru a face o introspecție, aveți adresa de mail în descriere sau pe pagina Morevo Trading. Iar până la următorul videoclip, vă doresc mult succes!